Întrebarea zilei. Întrebarea zilei, antrenament mental, care face bine răului cotidian, dar oare bine că-i face bine sau mai bine ar face rău? Eu te întreb pe tine, tu întreabă la rândul tău. Vă salut, dragi prieteni ai întrebării zilei. Astăzi avem un invitat special și anume pe domnul Popa Costel. Vă salut, domnul Costel. Vă salut, domnul Gabriel. Domnul Costel Popa, din punctul meu de vedere, este cel mai vizibil agent imobiliar din București și din Ilfov. Cel puțin eu vă văd peste tot. Da. Aș dori să vă faceți și dumneavoastră o scurtă prezentare, să spuneți oamenilor ce doriți să afle despre dumneavoastră. Am o bună prietenă pe Facebook, doamna Puja Hac, cu care am făcut mai multe tranzacții imobiliare și care mă sună într-o zi și spune: băi, Costele, ești genial. Mă duc până la Corbeanca, te văd de 5 ori. Mă întorc de la Corbeanca în București, te mai văd de încă 5 ori. Și mă gândesc la tine. Treaba asta am făcut-o prin 2014. După 8 luni de meditație, am ajuns la concluzia că cei mai mulți bani pe care i-am încasat eu, i-am făcut doar eu însumi, nu cei 66 de angajați cu contract de muncă, perioadă nedeterminată pe care aveam la momentul respectiv. Așa că după 8 luni de meditație mi-am pus poza pe cartea de vizită și am spus: eu sunt Popa Costel. Aș fi vrut să spun Costel Popa, dar Costel Popa este un cântăresc de muzică populară, probabil că mai celebru decât mine, așa că am mers pe Popa Costel. De cât timp vă ocupați cu treaba asta? Eu am făcut liceul industrial numărul 16 din București în perioada 1984-1988, profil cinematografie. Foarte interesant. Era singurul liceu cu acest profil din țară și o singură clasă avea profil cinematografie. Era, precum a făcut regele Mihai, școala. Deci eram din fiecare județ câte 1, 2, 3 persoane, din toată țara, practic, și diverse clase sociale. Totul era pe pile. Eu am nemerit baiurea în tramvai în chestia asta, după care am fost repartizat la întreprindere cinematografică din Vaslui. Și am făcut armata, a venit Revoluția, părinții au primit pământ, unde pleci, cum să ne lași pe noi singuri bătrâni. Astfel că am reușit să scap abia în aprilie 1994 de acasă, m-am întors înapoi în București și m-am decis să nu mai plec. După vreo 3 săptămâni de căutări de locuri de muncă, aveți studii superioare? N-am studii superioare. Aveți permis de conducere? N-am permis de conducere. Sunteți căsătorit? Nu sunt căsătorit. Erau vreo 20 de întrebări la care răspundeam cu nu. Așa. Domnule, eu sunt dispus să învăț. Eu sunt dispus să învăț. Nimeni nu mi-a acordat această șansă. Astfel că mă știam într-o duminică după amiază, cred, pe Calea Victoriei, vis-a-vis de cercul militar. Chiar pe Calea Victoriei, acum este BRD-ul. Erau niște cabine telefonice de aia cu cartelul. Da. Și am găsit un anunț: angajez agenți imobiliari. Ce mai fi și aia? Eu ce sunt? Domnule, aveți un anunț de angajări agenți imobiliari. Zic, mai este de actualitate? Zic, ce da. Cunoașteți București? Zic, da. Bine, notați o adresă. Ce notat o adresă? Veniți mâine dimineață. Zic, la ce oră? La ora 9. Ok. Și așa a început cariera de agent imobiliar. În 1994. Aprilie 1994, da. Sunt unul dintre cei mai lungilivi agenți imobiliari. Din păcate sau din fericire, eu sunt un tip care, dacă îmi spui o poveste frumoasă, bat palma cu tine într-o secundă. Dacă mă încânți cu ceva, uite, putem face un lucru aici care să iasă nu știu cum, pac, mai tras de partea ta și, nu știu, este emisfera stângă a creierului. Stânga este parcă partea artistică, iar dreapta este partea aceea mai calculată, mai matematică. Ei, nu. Am luat de multe ori decizii emoțional. De foarte multe ori decizii emoțional. Cred că m-am descurcat. Felicitări, vă felicit pentru drumul pe care l-ați ales. În 2016, candidat într-un partid pentru Consiliul Județean Ilfov, deci era pe vremea asta, așa trecuse zona aia de campanie electorale în care toată lumea avea afișe și penele prin București și prin Ilfov, așa, și după care, după cum vedeți acum, tot l-a dat jos. Acum n-ai voie decât să pui un A3 pe un panou, așa. Bun, eu eram candidat la Consiliul Județean din Ilfov în 2016 și la Otopeni, la Consiliul Local.
Așa, și avem afișe cu tipul meu, singur din București, din Ilfov, care aveam afișe prin București și prin Ilfov. S-au sesizat ăștia la Comisia Electorală, m-au sunat, au zis, domnule, zic, domnule, dar nu scrie acolo că candidez, scrie că fac imobiliare, am lucruri de vânzare. Da. Zic, ce să fac? Zice, puneți un ceașaf pe fața dumneavoastră. Acoperiți-vă fața cu ceva. Deci asta era în 2016. Deci asta e de banc, pe cuvântul de onoare. Asta e de banc. Îți jur. Deci în 2016 m-au sunat pe aia, zice, dumneavoastră, aveți afișe electorale? Zic, băi, nu sunt afișe electorale. Păi zice, nu știu ce să fac. Zice, puneți-vă un... acoperiți-vă fața. Nu-mi vine să cred, nu-mi vine să cred. Sincer. Adevărat, 100%. Auziți, dacă ne-ar întrerupe cineva această discuție și v-ar trimite într-o vacanță, care e prima destinație care vă vine în cap? Păi am un vecin care se tot plimbă, ba prin Maldive, ba prin așa, a fost la Dar el Salaam, Cristi. A fost acum, pe pandemie, la Dar el Salaam, în Tanzania. Auzi, nici nu știu unde e Tanzania. Da, frumos, ape limpezi, da. Dacă aș pleca, nu știu, mie mi-a plăcut tare Barcelona, dar probabil că ar trebui o destinație de asta exotică, Maldive. Deci Maldive rămâne prima destinație. Da. Cum vă începeți dumneavoastră ziua, domnul Boba? Cum începe? nu sunt prea matinal. Asociatul meu, și m-am trezit la 5 dimineața și nu știu, eu nu pot. Dacă mă trezesc la 5 dimineața, pa. La 5 minute sunt la somn. Nu, deci nu. După 7:30-8, din cauza lui Exarhu, ascult matinalul de la 7 și m-am pus să mă trezesc la 7 în principiu. Mă urc pe bandă, alerg jumătate de oră, fac un duș, așa tot cu radio pornit. Cam asta e, dar nu prea îmi vine la 7. Cam 8-9 ar trebui să mă trezesc, 8. Am înțeles. Beți cafea? Beau o singură cafea pe zi, dimineață, atât. Cu lapte, cu zahăr, fără? Cu miere, nu cu lapte, nu cu zahăr. Cu ce credeți, domnul Costel, că vom rămâne după această pandemie și cum a afectat pandemia piața imobiliară? Ne îndreptăm foarte tare spre virtual. Chiar ieri mie mi-a expirat permisul pe 18 mai, nu mai știu. Și am descoperit vinerea trecută lucrul ăsta și mi-am dat seama că dacă mă trage pe dreapta și așa, mă rog, ieri am depus pentru permisul de conducere cu o grămadă de hârtii, semnează, fără nu știu ce, mi-am dat seama că în foarte scurt timp nu o să mai avem nevoie de nicio hârtie, pur și simplu scanează fața și o să spună, bă, ăsta are permis, are asigurare, n-are permis, n-are asigurare, deci spre virtual ne îndreptăm. Piața imobiliară nu a fost afectată deloc, din fericire pentru mine sau pentru cei care facem treaba asta. Nu știu dacă ați văzut aseară la peștire, a fost că în luna august 2020 s-a făcut cu 64% mai multe tranzacții față de august 2019, când toate celelalte industrie s-au dus în cap. Nu a fost afectată, băiat din potrivă, eu din pandemie am ieșit cu bani în buzunar, am intrat fără bani, dar am ieșit cu bani. Vă felicit! Face asta cale. Mă bucur sincer că unele domenii au mers mai bine față de anii trecuți și mai ales în timp de pandemie. Cred că pe 21 sau 21 martie s-a instituit starea de urgență. Eu n-am vrut să închid. Am spus să rămânem la... Eu am 3 birouri în București și unul la Otopeni. Și am spus, băi, ținem deschis și raportăm în fiecare zi încasări, clienți, nu știu ce. După 3 zile în care nu a intrat nimeni pe ușă, nimeni n-a încasat niciun leu, pe data de 24 martie am decis să închidem. Am închis, i-am trecut pe toți în șomajul tehnic și a început pandemia. Adică mi-am luat laptopul acasă, am început să lucrez de acasă în ghilimele. Astfel că telefonul meu, care sună cam de 100 de ori pe zi, suna de 2-4 ori pe zi. Astfel că am început să-mi dărâm pe acasă magazii, să pun fiare vechi, să le clasific acolo, să lucruri, am făcut lucruri pe care n-aveam timp să le fac. Și cam pe 15 aprilie a început să sune telefonul. Și am început 2 vizionări pe zi,
3 vizionări pe zi, 4 vizionări pe zi, 6 vizionări pe zi, astfel că eram în priză mai rău ca înainte. Deci, eu și cu asociatul meu, Florin, deci toată lumea a intrat în șomajul tehnic, mai puțin eu și asociatul Florin. Pasă că pentru noi a fost bine. Am făcut vânzări, am făcut închirieri, e adevărat, cu frică, cu mască, cu nu știu ce, ne dezinfectam, dădeam cu spray, cu spirit pe față. Nu zic că acest virus nu există, există, dar am senzația că este mult prea, îi se dă mult prea multă importanță sau cineva ne manipulează, părerea. Asta e părerea. Nu am zis că nu e periculos, că nu se moare, Doamne ferește. Marketingul e foarte bun, nu? Mult prea bun, mult prea bun. Ce îi sfătuiți pe cei tineri aflați la început de drum în domeniul dumneavoastră? Acum vreo 15 ani, cineva vorbea despre mine. Spune, băi, dacă plecau 1000 de aici în același timp să facă același lucru cu Costel, el ajungea singurul la final. Trebuie foarte multă perseverență, trebuie suflu. Foarte mulți au venit la mine, s-au așezat în fața biroului meu și au zis, știi ceva? Eu vreau să fiu ca tine. N-ai cum să fii ca mine, eu sunt eu. Aia e. Trebuie foarte multă perseverență. Deci trebuie să nu ai așteptări imediate. Trebuie să fii calm, să fii intuitiv. Deci trebuie multe, multe calități. Cam cât timp pe zi petreceți cu telefonul în brațe? Telefonul meu este mai deștept decât mine. De asemenea și mașina mea este mai deșteptă decât mine. Acum cineva scoate o casă smart la vânzare și zic, băi, chiar și casa să fie mai deșteaptă decât noi, nu e ok. Stau pe telefon destul de mult în sensul că pe Facebook, așa văd cine mi-a mai dat like-ul să mai pun eu câte o postare. De regulă postările mele au un click, au ceva, așa, sau cred eu, mi se pare mie. De asemenea, citesc mail-uri, trimit mail-uri foarte mult, fac plăți bancare, fac multe chestii. Niciodată nu mă joc. Eu sunt un tip foarte pasional. Dacă m-aș apuca să joc, să mă joc pe telefon, bine, sau nu știu ce să mai joc, așa. Probabil că aș face doar lucrul ăla și atunci știu că... Mai bine le exclude total. E ca fumatul. Eu m-am lăsat de fumat pe întâi mai 2001 și nu am mai tras niciodată niciun fum, deoarece știu că dacă trag un fum sau fumez o țigară, mă apuc chiar. Și atunci nu e ok. Așa că nu mă joc niciodată. Nici pe calculator, nici pe telefon. Nici n-am timp. Dacă ați avea 1 milion de euro de investit și să vă bucurați de profitul în urma investiției, în ce ați investi acel 1 milion de euro? În ce l-aș investi? Da. Păi sunt lucruri în cele aș investi. V-am zis să-mi dați lista cu întrebări. Glumesc. Se pot investi 1 milion de euro. Aș cumpăra ceva care e deja închiriat. Aș cumpăra un magazin deja închiriat cu nu știu câte mii de euro pe lună, eventual cu mâncare, și m-aș duce în Maldive, unde spuneți. Da, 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 am înțeles. Deci cu 1 milion de euro cumperi un magazin, două, trei, și îți vin banii. Care este cea mai interesantă aplicație pe care ați descoperit-o în ultima vreme? De exemplu asta, Zoom. Știu că m-am descărcat-o mai de mult, dar m-am descărcat-o pe pandemie încercând să mă conectez cu mai mulți prieteni, să fac așa un fel de... Să, hai să bem ceva și să... Să ne vedem. Să, fiecare, da, fiecare de acasă, dar n-am implementat chestia asta. Da, cred că asta cu interacțiunea umană e foarte bună. Cred că este una dintre cele mai bune. Da, e interesant. Totul se va, eu așa prevăd, inclusiv în domeniul nostru artistic, probabil că o să fie din ce în ce mai virtual totul. Acum, nu știu, am zis că dacă vreau să-mi dau un doctorat în ceva, aș putea să-mi dau un doctorat în pandemie. Aș putea să iei numărul pe bune. Deci, dacă ar trebui studiu ceva pus la câte pandemii au fost și cum au fost și cât au fost și cât de amenințați am fost. Deci se poate da un doctorat în chestia asta. Care este profilul celui mai dificil client? La bază sunt un tip coleric. Sunt un tip care îți spun, îți arăt, îți deschid capul, ai înțeles? Nu. Bine, pa. Așa, asociatul meu este mai îți cântă în strună, te lasă, te nu știu ce.
De multe ori îl câștigă detrimentul meu. Client dificil. Sunt aia care vin, văd și mie îmi trebuie cam 3 minute, maxim 5 minute să cunosc un om. Din gesturi, din mimică, din ce... Așa, cam în 5 minute îmi dau seama ce fel de om ești. Cam dau seama de clienți. Și sunt ăștia care îi văd. Că uneori am senzația că mă uit la el și știu că ne-am întâlnit degeaba, așa, și simt că pierd timp. Sunt cu, uneori cu cineva, știu că nu o să facă nimic niciodată cu mine și că așa pierdem timpul, dar... Pierdem, asta e. În viață mai pierdem și timpul, nu? Da, da, și de, timpul a devenit așa atât de prețios. Ce vă face să vă placă o reclamă și ce anume vă face să vă displacă o reclamă? În general nu prea mă uit la reclame. Pot să spun pe ce post mă uit? Da, când spui. De regulă mă uit la las fierbinți. Îmi place. Chiar și la reluări. Îi iubesc. Mă uit acum la Vlad. Mă uit pe TVR1 la Ionuț Cristache. În general nu mă uit la televizor. Când ajung acasă seara, sunt obosit, mai dau drumul la televizor. Deși televizorul mănâncă la fel timp și... Energie. Energie, da. Care e cea mai amuzantă întâmplare legată de o vânzare? Amuzant. Dar trebuia să-mi dați, v-am spus, trebuia să-mi dați întrebările. Mă puteam gândi la ceva, la un top amuzant. Haideți să vă povestesc o întâmplare. Nu e neapărat amuzant. E o chestie de vânzări. Deci era în decembrie 1994. O doamnă mă sună că are un apartament de 3 camere, etajul 1 de vânzare, în Piața Romană. Ok, nu mă duc să văd, mă sună după 2 zile. Și am zis că am un apartament de vânzare. Ok, mă duc în Piața Romană, îl văd, era zăpadă. Văd apartamentul, 3 camere de comandat, 52 de metri pătrați. Nu mai știu, am făcut, cred că nici am făcut contract cu el. Când am ieșit de acolo, mi-a cerut niște bani cu împrumut. De regulă eu nu dau niciodată bani cu împrumut. Dar niciodată. Dar am văzut pe femeia aia, așa, nu mai știu. I-am dat câteva milioane, habar n-am. Am coborât de acolo, m-am dus și am dat anunțul la 5 ziare. La anunțul telefonic, anunțul de la Z, România Liberă, evenimentul zilei și cu adevărul, sau cum să fie chemat atunci, la 5 ziare. Am dat anunț pe o săptămână și m-am așezat lângă telefon. Am stat o săptămână lângă telefon. Toată lumea vrea să vadă acel apartament de 3 camere de la etajul 1 din Piața Romană. Am strâns într-o săptămână o listă de 32 de inși. 32 de inși care vrea să vadă acel apartament. Duminică seara m-am uitat, bă, care a părut mai interesat. M-am uitat și am făcut locul 1, locul 2, locul 1, locul 32. La toți le-am spus, i-am sunat și le-am spus, vedeți că sunteți 32 de inși care vreți să vedeți acel apartament. Și am început să fac programări din, cred că din 20-20 de minute. Prea puțin. Intervalul prea scurt, mi-am dat seama după aia. Așa. Prima întâlnire la ora 9. Luni dimineață la ora 9, întâlnire în Piața Romană, mă întâlnesc cu niște domni în vârstă, corporenți, un cuplu. Au venit, au văzut, zice, noi stăm vis-a-vis. Unde? La unde am eu birou acum. Așa, zice, noi stăm vis-a-vis. Ne-a dat unde stă pe geam. Da, ne mai gândim, da, bine. Ok. Al doilea. Mi-a zis, zice, vii cu soția și cu copilul. Copilul de ăsta avea născut. S-a uitat, s-a văzut, zice, da, e cam mic. Cât de negociabil este prețul? Întreabă pe doamna, pe proprietăreasă. Și zice, vorbiți cu nepotul. Ok, zice, cât mai e de negociabil? Păi zic, mai sunt încă 30 de inși care vor să vadă acest apartament. Cum să negociez acum? Trebuie, zic, deja este cineva jos care mă așteaptă. Zice, vreau să-l iau. 30.000 de dolari. Ok. Am scos din geantă antecontract de vânzare și cumpărare. Am făcut antecontract de vânzare și cumpărare. I-a dat doamnei 5.000 de dolari avans și am făcut tranzacția. Și când am ieșit din bloc, cred că erau vreo 3-4 persoane care mă așteptau, am ieșit așa. M-am așa, dar fericit. V-a dat bătrânica banii înapoi? Da, banii înapoi, a fost o tranzacție super.
Foarte frumos, da. Iar cu cumpărătorul am rămas foarte bun prieten, este un om de afaceri absolut deosebit, îl cheamă Dan Costel, a fost profesor pe la ASE, este un om de afaceri care probabil o să vadă acest video. Îl salutăm pe această cale. Când e ultima oară când ați râs cu poftă, cum se zice? De regulă, vreau las minți mai râd cu poftă. Îmi place să râd, îmi place să gândesc pozitiv. Sunt o persoană pozitivă, cred eu. Probabil că mi-ar place să fac stand-up comedy, dar nu știu dacă... Nu știu, tot m-am gândit eu să-mi scriu ceva ca să văd dacă... Sigur, puteți să încercați. Sunt ser de open mic, unde puteți să vă încercați talentul. Credeți că oamenii sunt dispuși într-o polemică să asculte real argumentul celui cu care au discuția în contradictoriu? După cum vă spuneam, eu sunt un tip coleric. Când am văzut că bătând cu pumnul în masă și strigând și nu știu ce, ba îmi plecau angajații, ba clienții, ba nu știu ce, mi-am dat seama că nu e asta calea și nu... Și a trebuit să mă autoeduc. Mă autoeduc să nu mai fiu așa. Eu personal eu sunt dispus să mă pliez pe subiectul tău încercând să câștig totuși ceva. Asta e o întrebare complicată, depinde de context, depinde de ce urmărești, depinde de ce vrei să primești. De ce credeți dumneavoastră că sunt așa de multe gunoaie pe străzi sau pe trotuare? Mie așa mi se pare că nu mulți români sunt obișnuiți cu acel mobilier stradal care se numește coș de gunoi. Păi de ce? Deoarece nu se dau amenzi. Este vorba de educație punitivă. Da? Deci dacă te duci în Singapore și ai aruncat un chiștoc pe stradă, nu, ți iei pușcărie. Da? Deci credeți, dumneavoastră credeți că nemții sunt ei disciplinați că sunt nemți? Nu. Dar fiindcă se aplică legea. Dacă ar fi cineva să stea după așa și să iasă lege și să ia banii din portofel, în România se poate, deoarece nu este aplicată legea. Nu este vorba de educație. Nu. Este vorba doar, nu e de civilizație. Nu. Dacă știe că cineva ia portofelul că arunca pe stradă. Deci acolo ar trebui făcută schimbarea majoră. Da. Este vorba de aplicare legii. Și, mă rog, dacă vreți să duce mai departe chestia asta, dacă era aplicată legea în România din 1990 încoace, practic noi evoluăm cu totul asta. Dacă procurorii și judecătorii își făceau treaba, asta e părerea. Să schimbăm puțin tonul discuției și să trecem la lucruri mai frumoase. Care este peisajul care v-a lăsat fără cuvinte? Eu sunt un tip greu impresionabil. Am fost vara asta la munte și prima zi am urcat cu telecabina la Poiana Brașovului la Pustăvaru și a doua zi am urcat pe jos până sus cu fiica mea Ioana. Dacă nu venea ea, care a luat două sticle cu apă și trei mere, probabil că nu mai stăteam de vorba acum sau nu știu cum ajungeam eu sus acolo, deshidratat era... Deci am urcat în vreo 3 ore și am coborât în, nu știu, în 45 de minute. Este o experiență pe care aș vrea să o mai fac, deși am crezut că o să cad lat. Deci urcatul pe jos la Postăvaru. Da. Deci este fabulos. Când petreceți timp pe YouTube, ce anume căutați? Muzică, YouTube, filme? Pe YouTube n-am făcut și un canal de imobiliare. Așa, eu fac filme... Cum te numești? Spune-ți numele ca să punem aici. E pe numele meu, nu știu exact cum se cheamă. Ideea este că eu fac fotografii imobiliare din 94, deci am multe albume cu case. Așa, aveam tot timpul un film, un aparat de filmat cu film în el. Am multe fotografii imobiliare. Iar de când a apărut telefonul smart, am la fel multe poze și filme. Făceam înainte de pandemie filme, între timp m-am mai specializat un pic. Am o chestie de care mi-a dat un prieten, asta, nu știu dacă se vede, îți pui telefonul aici și filmezi fără să tremure imaginea. Este mult mai profi. Da, dar nu totdeauna, fac pur și simplu cu telefonul, cu mâna, așa, și urc pe YouTube, este ca și cum cineva ar vizita apartamentul sau casa fără să fie prezent acolo.
Întotdeauna le spun clienților, mă sună, zice, aveți o casă de vânzare, nu știu unde, zic, da, aș vrea să o văd, zic, ați văzut filmul? Zice, aveți și film? Păi zic, da, doamnă, zic, mai întâi apare cartea și după aia apare și filmul. Aici și casă de vânzare, acum este și filmul. Așa? Și de multe ori le trimit link-ul cu descrierea proprietății și le trimit și un link cu video. Și după aia îmi confirmă, da, vreau să văd mai departe, vreau să și văd. M-au tot sunat tot felul de fotografi și așa mai departe, care își oferă servicii. Băi, zic, am sute de proprietăți, cât să-ți plătesc eu să-mi faci un film și cât să stai tu după mine să... Plus că până faci tu filmulețul, casa poate e vândută deja. Da, da. Deci nu este neapărat profi, dar se vede. Le arăt cam ce mai este, ce mai important. Da, ne îndreptăm clar spre digitalizare și spre virtual. Apropo de filme, care este filmul românesc pe care l-ați revedea oricând cu mare plăcere? Oh, nu știu, Mărumeții. Care sunt activitățile de weekend preferate? Păi, nu sunt neapărat preferate, dar în general am vizionări și sâmbătă și duminică. De regulă am clienți, destul de mulți clienți care spun, băi, nu pot să mă întâlnesc între 9 și 17 sau 18 de luni până vineri, deoarece eu muncesc. Așa că vor să mă întâlnesc după ora 18 sau vor sâmbătă și duminica. Adică dacă ar fi să stau sâmbătă și dată duminica la vizionări, aș putea să fac cu mare succes. Dar pentru anumiți clienți, în prima parte a zilei, sâmbătă și chiar și duminica, fac diverse întâlniri vizionări de imobile. Care sunt activitățile pentru dumneavoastră să vă relaxați? De regulă acasă, fac un grătar, stăm de vorbă, ne mai întâlnim cu prietenii, cu familia, cu ceva de genul ăsta. Din păcate nu prea mai pot să ieși acum, să ieși la un cinema, să ieși la undeva. Când credeți, apropo, că o să treacă? Eu știu exact ceea ce știți și dumneavoastră, adică nimic. Dacă ați putea petrece o oră din viața dumneavoastră alături de un star de la Hollywood, care ar fi acela? Mie place foarte tare regizorul Quentin Tarantino, cu filmele lui foarte tare, Pulp Fiction, Kill Bill, multe. Am toate filmele lui, inclusiv astea noi. Mi-ar place să petrec, n-ar la timp să stea de vorbă cu mine. De asemenea, mi-ar place. Când a venit să-și cumpere un imobil prin România și vine la dumneavoastră. Da, nu cred că știe unde e România pe hartă. Dar mi-ar place să fac imobiliare în America, să știți. Am spus-o de nu știu câte ori. Cine știe? S-ar putea, mie mi s-au îndeplinit în viață tot ce mi-am dorit. Eram 2014 sau 2013, nu știu. Eram la direcție, la pașapoarte și să-mi fac pașaport. Urma să plecăm din țară, eram cu soția mea și una, stai acolo, așa, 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 stai așa, stai așa, nu știu, una, era, plecând că era la poliție, nu era evidența populației ca acum, și zice, po, Agostel, nu știu ce, 23, 23, 7, zice, după ce mi-a făcut poză, zice, domn Popa, ce fel domn sunteți? Păi zic, ce întrebare asta, ce fel de om sunt? Ziceți-mi, ce fel de om sunteți? Ce fiică mea este născută în aceeași zi cu dumneavoastră. Și mă uit la ea și spun, doamnă, mie mi s-au îndeplinit toate visele. Tot ce mi-am propus în viață mi s-a îndeplinit. Oh, zice, ce bine. Da, eu când văd un film îl trăiesc. Adică chiar îl văd și chiar îl trăiesc. Mie îmi place atmosfera de cinematograf. Mă duc la cinematograf să-l... și văd când îmi trece avionul pe aici și îmi trece nu știu ce pe aici. Acum e 3D, 4D, 5D, habar. Deci aia îmi place mie. Când am acasă proiector cu nu știu ce, tot așa, îl pun foarte tare. Îl pun și se vede, se aude, este în acțiune acolo. Dacă tot spuneți că trăiți așa filmele la intensitate maximă, care este comedia la care ați râs foarte mult? Sunt alea cu Alexandru Zugaru, cu Birlic, cu Beligan,
deci alea de Godot sau cum se cheamă. Aștept foarte tare, foarte șmechere, da, da. Aveți cumva o carte care ați simțit că a schimbat ceva major în conștiința dumneavoastră? Da. Profesorul de dicție Carmen Ivanov, cu care m-am întâlnit acum mai mulți ani și am avut câteva ședințe, m-a pus să zice, fă-mi o listă de 10 cărți esențiale. 10 cărți, cred că așa era tipul, 10 cărți esențiale pentru cultura unui tânăr sau ceva de genul ăsta. Așa. Și am stat eu vreo două zile și am făcut o listă de 10 cărți. Pe primul loc am pus Noaptea de sânziere de Mircea Eliade. Pe mine m-a marcat această carte, am citit-o de mai multe ori. Totdeauna am descoperit fațete pe care nu-mi dădusem înainte de seama de ele. Și m-a marcat atât de mult încât, de exemplu, m-am căsătorit pe data de 21 iunie, Noaptea de sânziere. De asemenea, o carte pe care apreciez foarte mult, Un veac de singurătate, de Gabriel García Márquez, pe care am citit-o la fel, de, cred că de vreo două ori, de fiecare dată la fel, de două sau de trei ori, ca să o cumpăr. Am stat, nu știu, cred că prin 1986 sau 7, când a fost publicată în România, am stat vreo 3 sau 4 ori la coadă la librărie Mihai Eminescu. Dar știam când se bagă cărți, e ca și cum știi când se bagă pâine caldă sau nu știu. Acum, apropo de patiserie, este o mare patiserie care funcționează tot așa cu coadă la librăria Mihai Eminescu, da, în București. Da, de, cineva spunea, când stă lumea la coadă la Gogoși, țara nu o duce bine. Eu știam de Covrigi, dar cred că e și la Gogoși cam același lucru. Cam așa e. Domnul Costel, întrebările mele pentru dumneavoastră s-au încheiat. Ok. Acum, conform tradiției, dumneavoastră ar trebui să adresați o întrebare a zilei pentru cei care ne-au urmărit. Când credeți că o să dispară dinozaurii politici pe care îi vedem acum pe listele electorale? Mulțumim pentru întrebare, domnul Costel. Dacă doriți să ne spuneți ce planuri de viitor aveți și unde vă găsesc oamenii? Planurile mele de viitor profesional sunt ca să excelez în ceea ce fac. Fac imobiliare la un alt nivel. Am clienți care mă recomandă, foarte mulți clienți care mă recomandă. Sunt un tip loial și cinstit. În general, nu mă bag în lucruri care nu sunt ok. Și atrag atenția clienților, indiferent de care parte sunt, că e o problemă. Era cumpărătorul, vânzătorul și notarul și cumpărătorul s-a uitat în ochii mei și a zis, semnez? Zic, semnează. I-a dat, ok, semnează. Adică cam ăsta e nivelul. Ce artă vă reprezintă cel mai bine? În 2007 m-am mutat la casa unde stau acum și am chemat niște artiști pictori la mine acasă și având multe tablouri și am spus, uite, asta e casa mea, cum mai crede, cum crezi tu să o decorezi? Că nu știu ce, că zic eu, mie îmi place arta, dar nu mă pricep, n-am studii, n-am făcut un grătar, am mâncat, așa, și după aceea am devenit așa mai nostalgic și zic, știți, eu sunt o fire mai artistică, mi-ar place să scriu, mi-ar place să scriu poezii, mi-ar place să pictez, nu știu, dar ar trebui să aloc mai mult timp pentru treaba asta și nu timpul ăsta, n-am timp, niciodată n-am timp. Și, nu știu, s-au ridicat în picioare și au zis, domnul Popa, nu vă apucați să faceți asta. Ceea ce faceți dumneavoastră, faceți foarte bine. Lăsați-i pe alții să facă treaba asta. Un tip care are galerie de artă și, mă rog, se pricepe foarte bine la artă, chiar cred că acum vreo săptămână, două, a trecut la mine și a zis, bă, nu cumpăra nimic fără să mă suni. Nu te pricep. Zice, nu te pricep. Nu cumpăra nimic. Sună-mă, dă poză și îți spun eu dacă da sau nu. Sunt un iubitor de artă, nu neapărat un cunoscător. Mulțumesc mult pentru că ați acceptat invitația mea. Sper că v-ați simțit bine, sper că v-au plăcut întrebările. Mulțumesc. Data viitoare mi le dați înainte să le
Promit, super. Promit că așa fac. Dragi prieteni, vă mulțumim mult pentru atenție. Acesta a fost domnul Costel Popa, cu poveștile lui foarte interesante. Mulțumesc partenerului Media, pagina de media.ro, și rămâneți cu întrebarea zilei și puneți-vă întrebări în fiecare zi. O zi bună, numai bine! Antrenament mental care face bine răului cotidian, dar oare-i bine că-i face bine sau mai bine ar face rău? Eu te întreb pe tine, tu întreabă la rândul tău. Întrebarea zilei, antrenament mental care face bine răului cotidian, dar oare-i bine că-i face bine sau mai bine i-ar face rău? Eu te întreb pe tine, tu întreabă la rândul tău.